Salutare, guys, ce mai faceți? Uite, eu foarte bine și vă voi arăta scheme cu Kendama, dar doar că mai hard, știți unde, da? Afară. Las că vă și arăt, ca să nu ziceți că fără pe geam cât am. Dar noroc, și ce avem noi noroc? Kendama mea e aici, Bila. Că noi aici jos avem un teren de ăla și putem să spargem. Am aici o vază și dacă o sparg, încă mă vedeți, lăsați asta. Încă de telefon. Bun, las. Deci, haideți, și vă arăt și schemele. Uite, dați, îmi pun mâna la spate aici. Bun. Dar stai să fac o dreapta. O să fac big cap, smell cap, base cap. Cu am două kendame care le știți. Voi face base cap. Base cap, uite. Am ceva aici. Trece o persoană. Uite cum scap la ea în cap și fac o schemă de aia de să scape la ea. Bun, big cap. Și ce o să fie greu? Că kendama asta e grea, are bila aia. Grea și să nu se ducă, că îmi place kendama aia, adică nu e ea șmecheră, dar na. Vă glumesc, bă, nu pot ce să fac. Hai că am aruncat, da. Face small cap. Vedeți, gen n-am nicio mână. Absolut niciuna. De ce nu mai pot să fac smell cap? Mă doare mâna. De ce nu mai pot să fac smell? Bă, ești nebun. Bă. Nu mai pot să fac smell cap. Facem iară. Aia că de... Uite, ăsta e small cap-ul și nu știu de ce nu pot să-l fac. Aia zic. Eu nu mai fac o dată, că nu știu ce. Ziceți voi. Dați mâna la spate. N-am cu voi aici, că fac aici pe geam, ești nebun. Vă știți că eu dacă mi-am dat kendama jos, eu mai nervez. Mă luăm în pauză un pic, nu mai pot. Revin după ce îmi fac mai multă încredere, știți? Bă, stați un pic, nu. Bun, guys, am revenit aici cu kendama noastră în forța României. Mama, zici că am dat ca... În forța României, zici că am dat ca țigan. Bun, deci, big cap. Bun. Din prima ești nebun, vi-l mai fac o dată, că... Cu mâna la spate. Sper că se vede. Sper că s-a văzut, nu? Mâna. Bun. Asta e ușor. Să fac o schemă, doar na. Să fac o schemă, să... Bă, dar nu știu ce am. Mă face ce vă fac așa, care să mă facă tot să nu dau. Știți? Bun, am făcut big small cap și small cap și ăsta. Sau l-am făcut, nu? Nu l-am. Cred că nu l-am făcut. Stai că vin mai fac o dată. Cu mâna la spate. Dați. Stați, mă, că... Doamne, mi-e frica să nu mă scap. Că gen fac... Nu pot, mă doare inima, ești nebun? Bă, vere! Bă, mâncați-și!
Eu nu fac pasta aici, eu fac... Acolo ești nebun. De așa fac, ești nebun. De așa și mi-e frică să nu scap. Dacă făceam acolo nu era nimic. Cade telefonul, cade telefonul. Bun. Lăsați-l așa. Face base cap. Mâna la spate. Doamne, claxonează. Așa. Sfârșit l-am făcut. Haideți, partea mai grea cu kendama, cea grea rău. Bun. Hai că revin când o iau. Bun. Uitați. Uitați. Cea kendama mea de suflet. Asta e kendama mea de suflet, că m-am jucat de mult cu ea. De-aia îmi place mie. Ia stați un pic. Asta e... Nu. Bun. Asta e kendama cea neagră și mare. E frică. Hai mă că pot. Nu o să o scap. Backup, pick cap, smell cap, base cap. Atâta fac și după închid filmare. Bun, mâna la spate mereu. Deci o să țin mâna la spate mereu. Bun, hai. Base cap. Deja a vrut să cadă, ești nebun. E frică. Deci, fiți atenți. La mine nu nimerește direct așa, după câteva încercări, da. Mie îmi vine așa pe mână, știi? Și să nu-mi dea mâna jos, da. Înțeles, voi. Sunt responsabil. Sunt responsabil. Bun. Bun, mă, am putut. Da. Bun, am revenit pe probleme tehnice. Acum vom face smell cap. Motocicliști, ești nebun. N-am pus mâna, bă. Eu nu mai fac încă o dată, nu mai vreau. Dar hai, mă, că vi-o fac încă o dată, bă, daci. Dar nu că știu, adică eu o țin strâns, știi, nu. Dar o fac fix jos acolo. Dar nu contează, că o țin. Bun, gata. Bun, vom face smell cap, că m-ați enervat. Mâna la spate, asta să sar să vă arăt. Mă dăm kendama jos. Bun, mă, gata. În sfârșit, bă. Terminat smell cap, big cap și papa, la revedere. Până la spate. Ok. Bun, mă, gata. Cam atât a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Eu am fost David. Pa, pa.